price to give me the life. You pay a price so we can be saved. Jesus, we come before you this night and we ask you to bless us all. And together we can sing, Lord. Give us an open heart, give us a happy heart, Lord, so we can all sing together. Amen. The next song, it says, Lord, when we are with you up on the mountain, we are strong. But when we fall down in the valley, we feel the pain. You created the day, Lord, and you created the night. And your hand is so strong that it can hold us all up on the mountain. Amen. Yeah.
Cuvântul Domnului spune așa. Lăudați pe Domnul, căci este frumos să lăudăm pe Dumnezeul nostru, căci este plăcut și se cuvine să lăudăm. Domnul zidește iarăși Ierusalimul, strânge pe surcâniuții lui Israel, tămăduiește pe cei cu inima zdrobită și le leagă rănile. El socotește numărul stelelor și le dă nume la toate. Mare este Domnul nostru și puternic prin tăria Lui. Priceperea Lui este fără marge. Domnul sprijinește pe cei nenorociți și doboară pe cei răi la pământ. Cântați Domnului cu mulțumiri, lăudați pe Dumnezeu nostru cu arfa. El acoperă cerul cu nori, pregătește ploaia pentru pământ și face să răsară iarba pe munți. El dă hrană vitelor. El dă hrană vitelor și puilor corbilor când strigă. Nu de puterea calului se bucură el. Nu-ți găsește plăcerea în picioarele omului. Domnul iubește pe cei ce se tem de el, pe cei ce nădăjduiesc în bunătatea lui. Laudă pe Domnul Ierusalime, laudă pe Domnul tău, Sioane, căci el întărește zăvoarele porților. El binecuvintează pe fiii tăi în mijlocul tău. El dă pace ținutului tău și te satără cu cel mai bun greu. El își trimite poruncile pe pământ, cuvântul lui aleargă cu iuțală mare. El dă zăpada ca lână, el presară bruma albă ca cenușa. El își zvârle gheața în bucăți, cine poate sta împotriva frigului său? El își trimite cuvântul său și le topește, pune să sufle vântul lui și apele curg. El descoperă lui Iacob cuvântul său, lui Israel, legile și poruncile sale. El n-a lucrat așa cu toate neamurile și ele nu cunosc poruncile lui. Lăudați pe Domnul! Amin! Fraților, așa cum stăm, merită să lăudăm pe Domnul, să ne închinăm. Ați auzit unui Dumnezeu așa de mare. Merită. Haideți cu toții să spunem Tatăl nostru și după aceea intrăm cu toții într-o rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Cu toții rugăciune.